Salutare, eu sunt Antonio Bulzan și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi o să fac challenge-ul cu sora mea în fură canalul meu într-o zi. Deci să-i dăm drumul la clip. Înainte de a începe, nu uitați de like, share, subscribe și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez. Să-i dăm drumul la clip. Bun, și acum am revenit eu pentru că i-am furat canalul lui Tony. Astăzi ne vom juca Roblox, că i-am furat canalul Tony pentru o zi, așa că facem ce vrem noi. Bun, acum o să ne jucăm super ceva cu căsuțe și ar trebui să construim o casă, dar eu am terminat căsuța, doar o să vă arăt și după aceea o să mergem pe Adopt Me. Deci, să vedem. Scuze pentru ceva, aici este un... Stai, pot să-l dau? Da, acum. Bun. Să dau on și să mergem să ne luăm bani. Ura! Bun, și să mergem pe scări. Bun, să mergem la acolo sau acolo. Eu în dreapta sau în față? Eu zic să mergem prima dată. Stați. Să mergem prima dată în față. Adică în dreapta, nu în față. Bun, acum să cântăm la pian, să vedeți cum se cântăm. Vedeți ce frumos? E foarte, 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 foarte frumos să cânti la pian în Roblox. Gata. Și acum, uitați-vă, aici poți să stai jos, peste tot poți să stai jos. Și aici avem un televizor, aici avem masă pe care tot putem sta. Aici avem ceva romantic. Și aici avem niște trofee care le-am câștigat la pian, adică nu la pian, la canto. Bun, aici avem bucătăria, este foarte, foarte frumoasă. Avem aici, dacă observați, avem două aragaze. Să mergem pe aici. Și să mergem la piscină. Ce frumos! Să înotăm, așa este. Sus și uitați-vă ce bine. O să mergem imediat și până la magazinul de Donald's. Dar mai imediat. Și să conduci o mașină este foarte greu. Apropo, o să vă arăt și garajul imediat după ce mergem aici. Bun, să mergem pe aici. Uitați-vă. Vedeți? Bun. Uite cum sare, dar eu nu sar. Adică dacă ar sări, aș face așa. Se aude, dar eu nu sar. Uitați-vă acum. Am sărit în piscină. Acum, da? Și acum, hai să mergem în cealaltă ușă. Ați văzut că mai este acolo o ușă. Aici se merge prin garaj, dar nu mergem acum. Bun, mai bine să vă arăt, dar prima dată vă arăt acolo sus. Dar o să revin când... mai am aici puțin ceva. Uitați-vă. Aici este unde avem pedeapsa. La toaletă stăm acolo, în colțișorul de pedeapsă. Dacă auziți niște săbii, sunt oamenii care se bat, dar la mine nu pot veni.
pentru că am blocat intrarea și da. Aici avem niște dropere, niște decorațiuni pe aici, uitați-vă. Niște floricele, adică mă rog. Aici avem tot dropere de aur, de diamante, cine știe ce sunt aici. Așa, aici putem face sport, o să vă și arăt. Uite așa. Vai de mine și de mine. Mă vedeți? Sper că da. Pentru că aici este ceva greu. Uitați-vă cum stau cu picioarele sus. Doamne. Bun, acum să plecăm în sus. Așa. Aici avem niște flori. Unde facem noi cretarul. Glumesc. Și aici avem iarăși niște scări care n-au balustradă, dar nu contează. Aici este camera unde dorm. Uite, și în pat, numai că nu se vede, că îs prea jos. Așa. Bun, și voi reveni. Bun, și am revenit. Tot aici am rămas. Doar. Bun, să mergem acum în altă cameră. În camera asta. Bun, aici este baia, unde sper că ne putem urca. Uite, așa, ne-am urcat pe chestia aia, nu știu cum se numește. Sau ba da. Bine, în fine. Aici este toaleta pe care vedeți și cum stau. Bun, și aici se face duș, se poate face. Doar să vă arăt un pic. Stai. Un pic. Pentru că... Bun, am revenit. Este foarte tare. Stați puțin să dăm mai încet. Așa. Bun, să închidem dușul. Închide-te, dușule. Așa. Bun, am închis dușul. Și haideți să mergem. O să mergem aici pentru că mai avem puține camere. Aici este camera de gaming. Aici este pat care are două suprafețe. Aici am mers mai încolo. Aici avem un jacuzzi, dar nu mai merg în el pentru că este da. Aici avem iarăși un foc și două canapele și o măsuță. Și aici este terenul de fotbal. Aici ne putem juca cu un om. Și uitați-vă, dacă dăm mingea mai încolo și dăm, mai încolo am zis, așa, și dăm reset ball, atunci, să vedeți, asta e, așa, se resetează mingea și apare tot acolo. Bun, aici v-am arătat totul și haideți să mergem în garaj. Să mai luăm niște bani. Voi reveni după ce fac mai mulți. Și am băut puțină apă. Pentru că mi s-a usucat gâtul de cât am vorbit. Eu mereu vorbesc, așa mult vorbesc. Sunt foarte, foarte vorbăreață. Bun. Acum, dacă auziți că sări cineva, am sărit eu, dar nu știu cum. Pentru că n-am sărit, așa. Bun, o să merg la garaj, doar că să revin. Bun, și am revenit și acum mergem la garaj. Să dăm pe acest buton. Și aici sunt mașinile mele. Stați să deschidem aici tot, ca să facem în ciudă la oameni. Că eu am și ei nu. Adică și ei au, dar că
Da, bun, hai să mergem. Aceste mașini putem să mergem, doar că prima dată... Bun. Și acum, de exemplu, vreau să schimb culoarea la această mașină și dăm pe orice culoare, eu voi da pe această culoare și dăm pe acest butonaj verde și se schimbă culoarea, doar că eu doar v-am arătat pentru că mașina mea era galbenă. Dăm pe butonaj și am pus galben din nou. Pe aceste scări, uitați-vă unde să mergem. Pe aceste scări aici să mergem în bucătărie, dar noi nu vrem să mergem în bucătărie. Bun, dar prima dată înainte să mergem la Donald's, acolo la magazin, la restaurantul de Donald's, noi acum vom merge aici la ceva secret, nu-i voie să știe nimeni, așa că aici nu văd nimeni. Bun, în primul rând ne vom lua pistolul. Am zis în primul rând pentru că era să mă închid în perete. Ne vom lua toate pistoalele și multe chestii pentru că acolo sunt foarte, foarte mulți oameni care vor să mă împuște, pentru că, da, mulți fac așa. Să mergem aici. Bun, și să închidem. Închide-te. Sazam, închide-te și Sazam, deschide-te. Acum noi voi merge eu voi merge cu mașinuța mea roz. Îmi place culoarea roz, așa că... Auziți, dar să dau mai încet. Așa. Stop. Deschidem garajul. Dăm save. Închidem garajul și dăm save off. On, adică. Dar nu prea știu să merg, pentru că este foarte, foarte greu. Și eu am mers în calea greșită. Să merg înapoi. Acum merg la restaurant de Donald's-uri. Trebuie să merg în spate. Scuzați-mă că s-a auzit asta. Să mergem cumva așa și tra-la-la-la. Aceasta e casa mea. Și să mergem la magazinul de Donald. Uite, nu știu dacă o vedeți magazinul, dar vedeți magazinul, scuzați-mă. Și să parcăm. Aici magazinul de Donald. Vedeți și voi. Nu știu dacă m-ați auzit mai înainte, dar haideți să ne luăm un Donald's roz. Adică Donald's roz, culoarea mea preferată. Bun, și dacă ne luăm încă unul... Ce bun a fost! Nam. Bun, și aceasta nam este luată dintr-o muzică. Nam. Bun, știți și voi. Sper că știți muzica. Bun, ne luăm încă unul albastru. Ne luăm încă unul galben, roșu și roz. Sper să mai avem roz. Așa. Bun, să mergem și să plecăm acasă. Uite ce frumos am parcat. Pot să mă teleportez, dar e rău. Nu vreau să mă teleportez, pentru că dacă te teleportezi cu mașina nu se poate. Să vedem unde este casa, pentru că nu știu ce este aici. Wow, ce loc secret. Să mergem în locul secret. Unde e casa mea?
să mergem pe Adopt Me, doar să ies și ne putem lăsa mașina pe drum pentru că mergem în casă. Mergem în casă și dăm pe acel butonaj verde. Mergem și dăm pe acest buton verde. Bun. Și revenim pe Adopt Me. Bun, și am revenit pe Adopt Me. Este să vă arăt casa mea. Am 27 de lei. Dar da, bine. Aici avem o canapea pe care putem sta, dar nu vreau să stau acum. Stingem lumina, aprindem lumina, dar o lăsăm aprinsă. Și aici avem mâncarea pentru animăluțul meu, dar o să vedeți imediat animăluțul. Mergem în baie. Baia este obișnuită, eu baia nu mi-am schimbat-o. Bun. Aici avem camera bebelușului și camera mea. Bun, eu nu am bebeluș, pentru că am doar animăluț, da. Și, bun, aici este camera cu unicorn, dar să mergem afară. Dăm Exit Home. Bun, și mergem. Am uitat să vă arăt cum... Auci, vai, am intrat înăuntru iarăși. Să ies afară din nou. Am uitat să vă arăt cum arăt eu. Uitați-vă. Când o să... Uitați-vă, acesta este animăluțul meu. Bun, să-l iau în brațe. Acum să mergem cu bicicleta, pentru că am o bicicletă aici. Este roz, culoarea mea preferată. Și să mergem să căutăm niște căsuțe, pentru că putem intra în ele. Trebuie să mergem la camping. Mergem la camping, dar să vedem. Bun, mergem până la camping. Trebuie să mergem la camping. Doar stați puțin pentru că această bicicletă are câteva erori. Dați de bicicleta și mergem pe jos. Bun, și să mergem pentru că imediat trebuie să doarmă, așa că mergem la camping și după aceea îl punem la somn. Bun, și mergem, dăm... nimic. Acum mergem la camping. Să stea un pic și e la camping. Uitați-mă pe mine și pe pisicuța mea cum stăm noi aici. Dar că... Da. Hai să ne luăm frigăruie. Dar... Stați puțin ca să mă ridic. Să dăm... Așa. Bun. Avem frigărui. Bun, hai să... stăm aici, jos. Pisica și aici eu. Uite, bun, hai să mâncăm.
Pisicuța mea a stat la camping, acum trebuie să mergem să o culc. Dar stai să dăm pe ea. Pick up. Hai, pisicuță, hai cu mine. Bun, acum noi mergem la Nani. Bun, dar noi vom merge la spital, pentru că acolo avem de somn și multe chestii. Sper că da. Și trebuie să mergem să facem și duș. Sau mai bine merg acasă, pentru că acolo pot să fac toate. Așa că haideți să mergem și să mergem cu bicicleta. Nu merge. Am spus că nu merge, dar lăsați că mergem noi așa. Și trebuie să mergem și la party. Vai! Să mergem acasă să facem toate lucrurile și după aceea mergem la party. E pisicuță, faci un pic de duș. Că ai spus că vrei duș. Și după aceea trebuie să facă Nani. Și acum trebuie să facă și Nani. O luăm în brațe. Și voi reveni. Bun, am ieșit și din casă ca să mergem la party. Scuzați-mă, nu se mai vede. Se vedea acolo ceva mai mare și... Să vedem cum se merge la party, pentru că eu la party n-am mai fost niciodată cu ei, adică cu pisicuța mea Tiki. GPS-ul așa mi-arată că să merg, dar nu știu. Păi da, pe aici. Mergem la party. Aici este partiul. Partiul este la piscină. Mergem cu toboganul. Dar eu vreau cu toboganul ăla. Mergem în tobogan. Hai să sărim noi. Sper să putem. Ce bine a fost! Acum eu voi înota. Mă vedeți. Haideți să mergem. Bun, și acum nu știu ce mai vrea pisicuța mea, dar noi vom merge să ne mai plimbăm. Eu vreau să merg foarte, foarte tare la... nu știu cum se numește, dar vom merge acum.
și mi-am amintit, cu balonul cald, ne plimbăm cu balonul cald, doar să-l găsesc. Hai să mergem. Am vrut să zic unde merg, pentru că vreau să găsesc. Bun, și cum vedeți, eu nu găsesc și nu găsesc și nu găsesc. Și dacă nu găsim, acum atunci să mergem. Ce aici? Vai, hai să... Hai să notăm până acolo. Bun, și mergem acasă acum. Dar prima dată bun, și sărim și plecăm acasă. Vai, așa, s-a făcut noapte și trebuie să doarmă pisicuța noastră, dar nu vrea. Și eu, acum spune că vrea să doarmă. Ce bine. În partea asta. Să mergem la nani. Ajungem acasă, ne teleportăm. Și imediat trebuie să mergem, trebuie să mergem la spital, pentru că, nu știu, uite, pisicuța noastră, uite. Dar noi am spălat-o, adică, dar vedeți cum îi ies chestii de alea verzi din fundulețul acela micuț. Voi reveni la spital. Bun, și am ieșit de la spital. Să mergem acum să o spălăm. Haideți să mergem! Și vrea și la școală și chiar acum am vrut să merg la școală. Să vedem dacă avem ceva de băut pentru ea, pentru că vrea apă.
să bea. Nu eu. Ia. Bun, și haideți să o spălăm, pentru că vrea la baie. Bun, să punem pe pisicuță. Dar nu știu de ce n-a vrut să bea. Pentru că spune că vrea apă și nu bea. În fine, oricum, să vină ea după mine. Pisi, vii? Sau ce faci? Hai să dăm pick up. Și dăm exit home. Și dăm și stop GPS. Mergem cu bicicleta, dar să-i dăm apă. Să mergem. Ce școală! Bun, și să căutăm școala. Uite, deja am văzut-o. Hai să mergem pe aici. Și am găsit școala. Bun, și am intrat în școală. Și să-i dăm și să bea apă. Așteptăm, revenim după ce bea apă și stă la școală. Bun, și cam atât cu Roblox. Pentru că sunt gata. Am mai jucat și alte jocuri. Deci, pa! Ne revedem imediat!